Am pornit filmarea, bine v-am găsit băi fraților, frumușeilor și drăgălașailor. Salutare la toată lumea, unde ești bă, Bezinfect? Unde ești că nu te văd? Bă, iar fugiți mă de lângă mine. Bine, treaba ta. Și nu, chiar voiam să-ți arăt câteva chestii, dar atunci o să arăt doar la abonați. Deci, ia uitați, ea. Eu mi-am dat fly că eu sunt șmecher, eu am pile aici pe server. Băi, oameni buni, haideți să vă fac așa ca o mică inițiere în primul și în primul rând. Deci, eu momentan am fly, eu am fly permanent că sunt mai șmecher, știți? Dar dacă vreți și voi să primiți fly pentru câteva ore, puteți să dați aici, ea. Pentru a avea fly trebuie să votezi t/vote pentru a primi 3 ore de fly. Așa că haideți să încercăm și noi t/vote. Votează zilnic pentru a primi așa, ai un număr de 0 voturi. Ia /vote. Hai bă că sunt deștept. Hai fi the game. Votează zilnic, deci presupun că trebuie să intrăm pe link. Ia să vedem. Yes. O să deschid bine, voi momentan sincer nu cred că vedeți aici. Dar vă deschide o pagină pur și simplu și trebuie să vă scrieți numele de pe server pentru a... Băi, salut Andrew! Băi, stai un pic, lasă băiatul acolo. Și da, uitați, aici puteți vota foarte ușor, deci vă scrieți numele, e destul de simplu. Eu deja am fly-ul, deci... Ia uitați, ți-au fost adăugate 3 ore timp pentru fly, dar că eu deja l-am, nu mai aveam nevoie, v-am arătat doar cum ar trebui să se facă. Aici, ia uitați, Island Shop, de aici ne putem extinde insula, după cum puteți vedea cu bănuți. Avem nevoie de bănuți din joc, nu bănuți în realitate, că ar fi fost chiar culmea să coste $10.000 sau pentru a ne extinde insula. De aici tot la fel, home upgrade, island menu, sunt lucruri esențiale, se întâlnesc des pe servere, deci puteți să vă uitați și voi să le faceți așa în profunzime, cum se numește, să le aprofundați, efectiv. Aici puteți să vă cumpărați fly-ul permanent cu bani, desigur, pe server. Și alte lucrușoare, după cum puteți observa. Aici este member shop-ul. Uitați, actualizați dimensiunea maximă a membrilor pe insulă. Deci aveți nevoie de un team upgrade, ca să zic așa, pentru a putea avea mai mulți membri pe aceeași insulă. După cum puteți observa, scrie acolo în dreapta, este o serie de Skyblock. Dar este o serie mai interesantă, nu Skyblock-ul ăla clasic pe care îl știți voi. Aici, uitați, este shop-ul pe care puteți să-l accesați și scrie t/shop. Și este același lucru. Vedeți? ea, minereuri. Puteți să vindeți, să cumpărați, doar că, normal, e mai ieftin să vinzi decât să cumperi. Adică îți dă mai puțin bani, e normal. Să luați blocuri și cea mai ușoară metodă, ca să zic așa, de a face bănuți este cu spawnere. La comparație, uitați aici. 20.000, 50.000, deci sunt din ce în ce mai scumpe și din ce în ce mai bune. Și o să puteți să vindeți capetele. Deci vindeți capetele, ia să vă arăt și de căpățâni. Ia uitați, vinde capete. Aici poți vinde capetele primite de la mob. Vedeți? Aveam o căpățână de purcel, am vândut căpățâna pentru 10. Doar că sunt destul de ușor de făcut, așa că puteți strânge foarte multe. Aici, ea, enchanturi. Dar aveți nevoie de level. Faceți level, presupun că și omorând și purcei. Ar trebui să-ți dea level. ea, nivelul insulei este de așa. Aici presupun că e topul insulelor. Top 1, top 2, top 3 de pe Skyblock. Băi, o să vă fac eu pe toți fraierilor. Vedeți voi? Aici este scoreboard-ul pe care dacă aveți lag îl puteți dezactiva. Și recompense. Sigur. Ia uitați, recompense de jucători. Recompensele le puteți lua în fiecare zi. Deci, bine, eu... Da, se pare că n-am recompensă. Premium, Hero, VIP. Nu există recompense pentru YouTuber, nu? Asta e hack! Bun, deci vă puteți lua recompensa de jucători și așa mai departe, dar... Prima dată trebuie să luați recompensa de jucători. Asta e, ca să zic așa, pentru toată lumea. Pentru ori și cine. Băi, oameni buni, haideți, băi, Justinele, tu unde dispăruși, mă? În spatele tău eram și eu lângă tine. Unde, mă, că eu nu te văd? Bă, nu te văd. Îl văd doar pe domnul fondator. Uitați, da, să vă zic și de kituri. Aici vă puteți alege t/hit și vă alegeți kiturile. Eu am luat... Voi o să aveți default kit dacă nu donați, sigur. Dar eu am luat direct kit de YouTuber. Ce, bă, e șmecherie.
Justin, tu nu meritai kit-ul de YouTuber, dar a spus-o eu o vorbă bună. Haideți să intrăm acum pe insula propriu zis. Dăm aici t/is și ne trimite direct la insula noastră, unde noi deja am început cu niște purcelași. I-a bătut Justinel pe toți. Vedeți? Ia uitați. Capul de purcel. Otolea. Alt cap de purcel. Purcei. Sigur. Cum să nu? Și aici avem insula noastră. Deci aici începe șmecheria, ca să zicem așa. Aici am făcut noi un mic spawner. E același spawner ca pe ăsta, pe... cum se numește? Pe orice skyblock, dar ideea este că nu primești cobblestone. După cum puteți observa, se fac diferite minereuri. Se spamează. Și aceste minereuri le puteți vinde, așa cum v-am spus, la t/shop. Dați aici minereuri. Otolea. Avem lapis lazuli. Ca să vindeți toate itemele din inventar, apăsați pe rotița de pe mouse. Deci, click pe ea. Nu dați în jos în sus. Ia uitați, ai vândut toate Inksec, 4 Inksec pentru suma de... bine, nu știu de ce îmi zice Inksec, că n-am vândut Inksec, dar asta este partea a doua, oricum mi-a dat bănuții care trebuia. Ia să vedem ce mai putem noi să vindem aici. t/shop. Mâncare, otoloia. Mâncare, dar bine, trebuie să o frigem întâi. diamantele, nesimțitule. Bă, nu eu ți le fur, mă. Ba da, eu ți le fur. Bă, tu tași și ăsta, fă aceea bani. Hai, dăm diamantele care ne furași. Hai mă, ia diamantele, scârbosule. Băi, tu ești chiar așa, mă? Ia uite, ia, îți dau și 2 capete de porci. Totul le furași pe alea. Să ne extindem insula. Haideți, domnule, să ne extindem insula, dacă așa spui tu. Băgați aici și Justinel, tu fă acolo bani, bine? Bine, eu am primit niște bănuți, voi nu o să aveți așa mulți bănuți și am primit și un mob spawner ca să-mi fie mai ușor. Eu am luat-o așa pe ușurica. Dar știți care este chestia? O să vreau să o fac și ca un fel de serie cu abonații. Deci cine dorește să apară și să joace, o să schimbăm la fiecare episod normal abonații, dar cine dorește să joace împreună cu noi, mă enervează o musculiță, așa, nu contează, să lase o adresă de contact, oricare ar fi ea, și o să iau legătura cu voi și să jucăm împreună. Nu uitați că serverul este un server non-premium, așa că puteți juca... Absolut oricine poate juca care are Minecraft, desigur. Pot să fac un bloc de diamant. Ce știi? Fai un bloc de diamant și vinde-l. Hai că tu ești băiat deștept, ce-ai? Eu nu știu de ce iau tot dirt-ul ăsta, dar nu contează. Ia uite ce am aici. Ne extindem, băieți. Și ce? Justin, lasă-mă în pace să termin. Ia și du-te cu blocul tău de diamant și distrează-te. Și da, deci v-am spus, este un server non-premium, așa că nu aveți nevoie de Minecraft Premium să jucați. Deci... Justin, tăcuși? Deci, da. Poate să intre absolut toată lumea. Serverul, adică adresa serverului este în descriere, să nu uitați asta. De asemenea și site-ul, linkul de la site, de la donații și de la tot pentru a ajuta băieții cu serverul. Este un server foarte drăgălaș, am înțeles că, olele, băi, tu ai hack, luai și sabie, ăsta, lopată ca lumea. Păi ce facem aici? Dă și mie mare dacă tot... Și mie. A cerut să se teleporteze la tine, Bibicu. E 5 euro kit-ul, ia auzi. Oh, mulțumesc, drăguțule. Dar stai un pic, că nu... Am luat foarte multe porcării în inventar. Uite, poftim. Oho, sapa asta, nu glumă. Stricai generatorul, stați un pic. Băi, de unde faci bani? De unde faci bani? Justin, doar ce explicai cum faci bani? Scrie t/shop. T/shop. Da, aici, uite, minereuri, blocuri, de aici poți să vinzi sau să... Ba, de fapt, văd că doar poți să cumperi aici. Ba da, uite, click dreapta vinde item. Și rotița vinde tot. Deci se pot și vinde, dar... nu știu dacă chiar toate. Ia să vedem. Pot să vând, dar nu prea vreau să-l vând pe tot. t/shop. t/shop. Blocuri să vând decât unul singur, ia. Acesta nu este disponibil de vânzare, deci nu poți să cumperi, să vinzi dirt. Poți doar să-l cumperi. Ai voie să vinzi, după cum puteți vedea, cobblestone, oak, etc. Dar nu se pot vinde absolut toate. Ia uitați aici ce lucrează domnul fornator. Pui în chest ce au un generator, stai liniștit că nu e asta problema. Nu considerăm că ne furi. Justin, tu ce faci acolo? Încerci să vinzi? Să faci bani? Câți bani ai? Ia. Băi, dar nu merge să-l vând. Nu merge să-l vinzi? Da. Gata. Și acum cum cumpăr kit-ul? Cum cumperi ce kit? Ăla de la tu. Adică, păi noi avem kit-ul de YouTuber, Justin, ce să cumperi? Kit-ul ăla cu lopata. Păi dar mi-a dat el lopata, n-am lopata eu. Și se cumpără cu bani cel mai probabil, deci...
Grăsuțule, nu o nimeriși pe asta. Du-te, bă, de aici. Bă, tu ia bă și fă acolo și vinde și fă bani. Ia să spamăm o vacă. Otole, ia! Bă, eu știi să nu-mi omori vaca, auziși? S-o crezi Ce tu? faci, bă, frumoasă? Ia, Un iron l-a făcut. ia dacă... T/shop. Aș vrea să iau ceva mâncare. Fermă. Ia uite de-aia. Otole. Iau aici. Bă, sunt cam scump, dar vreau eu să iau doi morcovi. A, bă, am deja morcovi, cred. Dar s-ar putea să-i fi mâncat. Unul. Omor vaca. Bun. Confirmă. Ia. Bă, stai, nu mi-a omorât porcii, că vreau să-i mulțesc. Auziși? Să-mi lași porcii să spawneze, ai înțeles? Uite, bă, că ți-a dat și ție o lopată, vezi? Ca să nu mai faci tu figuri. Că tu te-ai învățat așa cu ușurica. În loc să pui osul la treabă, păcat că nu poți să te bat. Bă, dar ai grijă că spargi, nebunule. Pe ușor. A, ia uitați. Otoleia! Făcurăm un puișor, primul puișor de pe Skyblock. Băi, înmulțiți și procreați-vă, știți vorba aia? Otoleia, voi puteți să muriți și mi-ați dat căpușorul vostru. Ia, mă, ia să te faci mai repede, mai mare. Bă, să nu spargi spawnul-ul, știi? Gata, lasă dărtul. Nu-l mai sparge. Asta e văcuța noastră preferată, sigur. Haideți să... Olele, ce e aici? În chest. Mamă, câte chestii avem. Protection 4, Manager Kit. E șmecherie, eu am YouTuber Kit. Bă, unde e vaca? Unde e vaca? Uite acolo, lasă-mi vaca, ai înțeles? Să nu mă spui. Omul săi. Ia, știi ce fac eu? Arunc porcăriile în lavă. Goșul meu de gunoi. Ho-ho! Astea nu le arunc, astea le arunc. Bă, quarțul s-ar putea să se vândă. Piston, gold ore. Băi, dacă te porcărie am aici. Ia să facem noi. Să mai facem niște... Să-mi arunci o găleată cu lavă? Unde? Lapte. Cu lapte? Oh, sigur, de ce nu? Să facem aici un chest în care să băgăm toate chestiile de care nu prea avem la momentul actual nevoie. Autolaia. Deci, băgăm stecurile de dirt, băgăm raw pork chop. Pe ăștia pot să le vând, dar nu încă. Iron ore, nu... ia uitați. Avem deja câteva astea. Mai facem aici. Nu, astea sunt crate-uri. Deci am primit crate-uri de la vote. De asta am uitat să vă spun. Deci dacă votați, primiți și un crate din ăsta. Și e ca un fel de Wheel of Fortune, deci ca un fel de roata norocului, știți? Și puteți câștiga anumite chestiuni. Otoleia, am câștigat Golden Apple. Oh, mulțumim, domnule. Ia să mai dăm o dată. Cu ce înmulțești, măi, tu? Cu ce mulți eu? Ce treabă ai, mă, tu? Cum? Cu ce? Hai, diamante, hai, diamante. N-am câștigat diamantele. Dați bune și ăștia, ia, să vedem. Presupun că le putem vinde. Otoleia. 720, a fost bună Wheel of Fortune, să știi. Hop! Vino încoa, porcule, că ești al meu. T/shop. Ia să dăm noi aici, ia uitați, puteți să luăm și poțiuni. Și nu sunt foarte scumpe. Nici de cumpărat bine, de vândut, sunt la undeva aproape de jumătate de preț. T/shop. Ia, eu mă uit pe aici să văd chestii diverse, ia. Uite, Gold Horse Armor, Cobweb, Saddle. Vreau un cal. O să ne facem noi și căluți. Stați voi liniștiți. Stați voi liniștiți că ne facem căluți. Ia să vedem. Mob drops. Da, deci săgețele, nebunii, ender pearl-uri, prismarin. Bă, cu astea sincer nu știu ce fac. Dar nu contează. Ia. Bun. Eu dădeam mereu esc și așa, deci putem să dăm. Ne mai putem lua și spawnere. Noi cât avem? 10.880. Bine, costă 20.000 un spawner. Noi l-am luat așa pe gratis, dar v-am spus, e cea mai bună metodă, ca să zic așa, de a face bănuți, spawnerul. De ce nu mulțiși porci? Lasă Justinel că se spamează oricum. Eu stau acum să-i mulțesc. Eu îi mulți așa la șmecherie. Justin, ia apucă-te tu și fă-ne fermă. Hai. Cu ce? Fă-ne o fermă, uite, ne pui undeva niște astea, iei apă, că uite câtă apă avem aici. Iei cu gălețica, că îmi dăduși găleată de lapte. Iată, stai că o beau eu. Hop. Ia uite, ia apă și descurcă-te. Hai, fermierule, te pun la treabă. Păi dă-o încolo de treabă, Justin. Stai, mă. Și o căsuță cred că ne facem în episodul viitor, că s-ar putea să nu mai avem timp. Dar ferma o facem acum. Ia uite, câte ăstea, lapis lazuli bloc. Ia să le vindem și pe ăștia. Aș mai vrea să mai iau unul ăsta, deci blocuri, pardon, înapoi la meniu, minereuri, lapis lazuli bloc. Acolo, ia, 288, bă, e mai scump redstone-ul decât lapis lazuli. O fi mai, mai rar. Acolo, ia. Haide să mai spar și eu, că eu nu prea am muncit deloc astăzi. Am muncit numai băieții ăștia doi drăgași. Băi, Justin, bă, dacă nu faci fermă frumoasă, știi ce-ți fac? Nu zic ce-ți fac, e secret.
Ai înțeles? Băi, oameni buni, să nu uitați că sâmbătă de la ora 8:30 seara, deci 20:30, este un global event aici pe server, unde o să fiu și eu. Deci nu uitați să intrați pe server, pentru că e foarte interesant, sincer. E prima dată când mă joc tipul ăsta de Skyblock, dar pentru moment îmi place foarte mult. O să continuăm seria asta, ca să zic așa. Și o să fiu și acolo, deci dacă vă interesează puteți să veniți să fiți aici alături de mine. Așa cum v-am spus, lăsați-mi o dată de contact, ceva ca să alegem, încă nu știu sigur câți anume, să nu fie nici prea mulți, dar nici prea puțini oameni cu care să jucăm pentru episodul următor. Dar ideea e că o să iau din voi, așa că dacă vreți să aveți o șansă, spuneți acolo. Ia să vedem ce ne-a spus. Imediat, stai un pic, că mor. Bun, da, ai dreptate. Avem aici niște cărticele pe care le putem pune pe armuri, vedeți? Eu am protection și am breaking și astea, dar astea sunt niște cărticele mai șmechere, bă băieți. Ia uite, ai o șansă să-i oferi inamicului tău weakness. Item suportat, armură. Ia, haide la invil. Băi, invilul ăsta a fost aici sau l-ai pus tu? Băi, de ce nu mă lași, mă? Ah, bun, sunt eu prost. Ia să vedem, ne băgăm pe armură. Burn shield, voodoo vreau. Bă, de ce nu mă lași să pun voodoo? De unde fac rost Nu de mă lasă să seed? pun voodoo. Interesant. A, De să o unde pun fac direct? rost de seed-uri? Dar nu merge să o pun direct. De unde iau seed-uri, mă? Sau să o pun așa pe inventar. Nu mă lasă. Sau trebuie să nu fie... Seed. Nu cred că trebuie să fie... Să nu fie înșantată armura. Poate trebuie neînșantată, da, asta zic și eu. S-ar putea să trebuiască neînșantată. Băi, oameni buni, eu am deja înșantată. Nu știu ce să zic. Haideți că o să mă mai uit eu peste asta și o să-mi dau seama care e problema cu ele. Dar sunt foarte interesante. Bă, noi n-avem... Ia să vedem dacă merge pe cele neînșantate. Nu merge nici pe ăștia. Dar ia pune din nou envilul, poate merge tot la envil. Vrea tot la envil are. Ia să mai aruncăm, uite, mă arunc ăsta. Merge? Nu merge. Pe mine nu mă lasă. Sau bine, depinde cum încerc, cum trebuie să o pun. Că eu apăs click pe carte și după click pe armură, da. Ia. Așa. Tot nu cam mă lasă. Nu vrea. Cartea pe armură, da, deci iau cartea și o pun pe armură. Ai șansă să-i dai inamicului tău. Bun, ăsta e pe sabie. Sunt prost eu. Da. Bă, hai că sunt deștept rău. Luasem trepul, nu știu de ce. Dar pusesem trepul pe ăsta, pe armură și de-aia nu merge. Deci sunt eu tâmpit, băieți. Da, deci pe ăsta nu merge. Ba da, mă, ia uitați că merge. Am pus, dar bine, mi-a dat fail. Dar mergea, deci merge și pe cele înșantate. Ar trebui să meargă și pe cele înșantate pentru că mi-am mers pe sabie și sabia o am înșantată. Dar mi-a dat fail, fraților. Bine, mi-a dat burn shield-ul. Mi-a dat burn shield. Mi-a cumpărat o carte? Mulțumesc. Tot pentru sabie, ia să vedem. Deci ce ne face asta? Ai o șansă să-i dai un efect de wither. Ia uzi. Oh no, the destroy rate was too much for the item. Nu, mi-a luat sabia! Ce mi-ai făcut? Nu, fail. Bă, dar de ce am voie să dau un... Bă, am voie să dau un voi acum. De ce am voie să dau un voi? Eu nu pot. Eu am voie să dau un voi. Dar îți dă damage? Bine că... Da. Ce dau eu? Poți dezactiva? Nu, las că îmi place să-l bat pe ăsta. Bă. De ce să dezactivez? Hai, afară de pe insula. Afară de pe insula, scârbă mică. Bun. Nu vreau. Haide să le omor eu cu ăsta acum. Are Justinel noroc, da. De unde atâta noroc, Justinel? Dă-i și lui o carte să nu se simte lăsat pe din afară. Băi, Justin, nu trebuie să arunci porci, trebuie să-i omori. Că dacă nu primim... Ia uite, bă, ce fermă a făcut Justin. Bravo, Justinele. Uite, vezi? Vezi că se poate să fii și ascultător. Dar ai grijă să nu cazi prin void. Că dacă te-ai dus, te-ai dus. Tot mie mi-ai dat carticica. Carte legendară, olele! Mă sună cineva, n-am timp de tine, mamă, lasă-mă în pace. Această carte te conține mai multe cărți cu diferite enchanturi misterioase. Olele, de ce misterioasă asta? Dar nu mă lasă să apăs click dreapta pe ea, de ce? Nu mă lasă.
Deci apăs click dreapta și mi-a ia în inventul ăsta. Sau, a, bun, da, sunt prost. Și acum Boom apăsai 3. click pe ea. Eu apăsam click dreapta cu eu activat. Ai o șansă de a spawna o explozie unde tragi cu săgeata. Bă, ăsta e șmecher rău. 28% șansă de succes și 60% de distrugere. Mi-e frică să-l bag pe ăsta. Justin, hai să facem un arc. Vrei să facem un arc? Asta e un frică pentru arc, trebuie să dăm tu slash shop. Băi, cum adică item suportat sabie? Și luăm string. Cât? 1, 2, 3. Confirmă. Am Păi, cumpărat stai, 3 auzi? stringuri. Ce vrei, mă? Cum adică item suportat sabie? Adică trebuie să-l pui pe sabie. Asta Ah, este item suportat sabie. Pe și Envil-ul? Cum? Păi nu trebuie envil. Deci iei cartea și o pui pur și simplu pe sabie. Și atunci se activează asta. Deci ce voiam eu să mai... da, voiam să fac niște bețișoare. Ca să ne facem un arc. Vreau să văd ce se întâmplă oare. Ce se întâmplă? Am luat sabia din inventar. Da, și ție-ți dă fail. Aia e, stil ghinion. Ia să vedem. Hai, urați-mi succes, băieți! Deci altul a fost adăugat cu succes! Uhu! Bine, bă, ce norocoși sunt! Adică suntem, adică sunt, eu. Uhu! Ia, o la ea. Bă, dar cât de mare e șansa asta să dau boom? Ha? Nu pot să fac... Bă, îmi luau toate săgețile, mai vreau săgeți. Vreau să fac boom. Trebuie să... Oare doar dacă... Ce înseamnă inquisitive? Păi nu știu, vezi că scrie acolo, Justin. Scrie ce face. Fiecare enchant. Pe sabie. Dar nu mai am sabia. Cum adică nu mai sabie, Justin? Păi mi-o luat din inventar și mi-a dispărut. Păi dar-ți dispărut pentru că îți dăduși ăsta fail enchantul. Și îți distrusă sabia. Normal că îți dispărut. Tu ia și sapa aceea, că nu te pricepi la nimic. Uite, vrei să-ți dau eu o sabie? Uite, dar ai sabia asta de ce o dădu eu. Ce sabie îți distrusă? Aia de... Diamond. Aia de diamond, de... Ghinionul tău, n-ai ce să faci. Băi, deci oameni buni, noi o să mai facem pe aici chestiuni. Așa cum v-am spus, următorul episod o să fie cel mai probabil și cu voi, dacă sunteți atât de binevoitori încât să intrați pe server să vă jucați aici alături de noi. Și noi pentru episodul ăsta o să cam terminăm, că au trecut deja 22 de minute. Sper că ați înțeles cam cum stă treaba cu serverul. O să mă mai interesez și eu mai mult decât m-am interesat până acum. Și o să vă mai spun în caz că aveți întrebări, mi le puteți lăsa în comentarii. Și sigur, o să mai aflați și voi 100%, că nu e prima dată când jucați Minecraft și o să vă dați seama repede cum stă treaba. Deci cam asta a fost pentru episodul de astăzi, oameni buni. Nu uitați că linkul adresa serverului este în descriere, ăsta alături de linkurile de donații și de adresa site-ul practic serverului. Nu uitați că vă aștept cu adresele de contact pentru a vă putea adăuga pe serie și noi o să ne vedem ca de obicei data viitoare. Vă pup și vă iubesc. Pa, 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 pa.